Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în pești. Să vedem despre ce este vorba, dar nu înainte de a mulțumi tuturor celor care sunt abonați și parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele pe care le auziți și cu modalitatea mea de a le prezenta, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like pentru a primi notificări în viitor când mai încarc și alte clipuri. Să începem așadar. Pe 2 mai, Pluto, planeta transformării, a morții și a renașterii, și-a început perioada de retrogradare în casa voastră a 12-a în Vărsător. Vărsătorul este unicitatea, el nu stă în turmă, este originalitatea, egalitatea și fraternitatea. Pluto, arhetipul care odată ce atinge ceva, transformă pentru totdeauna. Vorbește despre obsesii, despre putere, control, dar și despre toxicitate și eliberarea de atașamente. Iar casa a 12-a este neamul, linia noastră transgenerațională, karma de neam și inconștientul colectiv. Aici vorbim despre toate lucrurile pe care le avem în noi și de care nu suntem conștienți. În acest context, o perioadă de retrogradare înseamnă reevaluare, posibilitatea de a penetra adânc în subconștientul nostru, dar și de a face asocieri foarte revelatoare în tot ceea ce ține de întreaga lume. În această perioadă, Pluto vă ajută pe voi în mod deosebit să scăpați de programele mentale vechi, de programele sociale vechi, de programare și de manipulare la nivel social. Este o șansă unică să renașteți din propria voastră cenușă, iar toate informațiile acestea vin direct din câmpul de energie. Foarte spirituală pentru voi această retrogradare și faptul că aveți Vărsătorul în casa a 12-a, pentru că Vărsătorul este era în care trăim, în care tocmai am început să trăim și este cunoașterea care se revarsă în lume. Intuiție la superlativ pentru voi în această lună, de care puteți beneficia pe deplin. Trebuie doar să munciți puțin și să alocați energie în această direcție. Venus, zeița frumuseții, se va regăsi până pe 23 mai în Taur, la ea acasă în domiciliu, în casa voastră a 3-a. Taurul este semnul simplității, al moderației, al materiei prime. Este semnul care ne vorbește despre confort, iar Venus ne vorbește despre banii lichizi, frumusețe și senzualitate. Într-o casă care ne vorbește despre comunitate, despre sat, trib, despre vecini, despre familie extinsă și neam, dar și despre studii, despre a cerceta, a evolua, a-mi îmbunătăți abilitățile. Venus în această lună vă spune simplu, clar, scurt și la obiect: fă pentru tine lucrurile care contează cu adevărat. Taurul vorbește despre materie primă. Încep și învață ce poți tu să faci acum din materie primă, pentru că nu se știe ce ne aduce viitorul. Dacă ai ață și ac, ce faci cu acestea? Este o abilitate extraordinară pe care o puteți acum descoperi în voi înșivă și puteți merge la niște cursuri pentru asta. Noi vom avea aici în Taur Uranus și Jupiter, care au fost în conjuncția importantă despre care am vorbit luna trecută. Avem Soarele, Venus și pe 15 mai va intra și Mercur. Dar până la ingresul lui Mercur aici în casa a 3-a avem luna nouă în această casă a comunicării, a mentalității, a studiilor. Iar asta este prima cheie care activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter. Căi nebănuite de evoluție, de aptitudini noi, skill-uri noi, drumuri noi, contracte noi, călătorii. Evoluție în concluzie. Pentru voi această lună nouă aduce noi intenții, noi direcții, să fac ceva practic cu viața mea. Să îmi pun talentul la treabă, să studiez ceva nou sau studiile mele de până acum să le pun în practică, să monetizez talentul meu. Să încep să-mi fac publicitate și să lucrez încet și sigur la toate aceste lucruri. Apoi Mercur intră aici, în casa a 3-a, și Mercur înseamnă încet și sigur câștig cursa. Toate aceste lucruri trebuie făcute metodic, realist și pragmatic și să-mi schimb mentalitatea. Să nu mai cred că este greu, ci că totul durează. Dacă eu îmi doresc ceva, trebuie să înțeleg că este un proces. Lucrurile se transformă de la zi la zi, cărămidă peste cărămidă. Apoi energia se schimbă. Când începe sezonul Gemenilor pe 20 mai și intrarea Soarelui în casa a 4-a.
urmat de Venus aici pe 23, tot în Gemeni, tot în casa a patra și nu în ultimul rând de Jupiter pe 26, în casa a patra. Casa a patra înseamnă spațiul locativ, înseamnă rădăcinile, trecutul, părinții și relația cu aceștia sau proprietățile mele. Soarele vine cu energie în casa a patra, cu dorința de a studia ceva, poate ceva ce are legătură cu designul interior sau cu imobiliare, sau vă vin idei despre o mutare posibil unora. Discuții foarte multe la voi în casă, voie bună, vizite, oboseală, poate doriți să faceți unii dintre voi curățenie, dar preponderent această energie a gemenilor ne vorbește despre comunicare și despre noutate, despre a cerceta, a învăța ceva nou. Venus vine cu energie magnetică și atrage. Iubire în casă, discuții, voie bună, prieteni sau familia extinsă, niște discuții care acum pot lua așa amploare, care vizează cartierul, comunitatea și familia extinsă. Poate apărea orice aici, dar și dacă ar fi vorba despre o provocare, vă ajută Jupiter, marele benefic, să o descurcați. Jupiter este adevărat că lucrează cu materialul clientului, dar totuși extinde și ajută la evoluție, pentru că vorbește despre înțelepciune și filosofie și ne poate ajuta să vedem imaginea de ansamblu. Jupiter a mai fost în casa a patra aici la voi în anul 2012, acum 12 ani. Putem compara evenimentele de atunci cu cele de acum pentru a vedea cum rezonăm sau ce s-a întâmplat pentru a putea evita sau pentru a putea fructifica, pentru a putea relua. Sunt șanse noi și de mutare și să lucrați de acasă și să colaborați cu vecinii, cu familia, să vă mutați din cartier, să deveniți cumva o autoritate la voi în cartier sau să faceți cursuri, să începeți să clădiți o comunitate, pentru că va fi foarte important să avem o comunitate stabilă în viitor. Pe 23 mai mai avem și evenimentul de lună plină din Săgetător, din casa voastră a 10-a, la nivel de profesie. Ei, iată cum în această lună pot apărea acele schimbări despre care am vorbit, prin care voi vă puteți reconverti profesional. De ce? Pentru că o lună plină vine cu concluzie, iar Săgetătorul, după cum spuneam, vorbește despre filosofie, despre străinătate, despre imaginea de ansamblu, poate trage și foarte repede concluziile. Așadar, dacă aveți planuri de reconversie profesională, să vă schimbați cariera și serviciul, nu ar fi chiar indicat să o faceți de pe o zi pe alta, ci să vă asigurați prin energia aceea din casa a treia din Taur că totul este treptat. Puteți să vă uitați la aceste schimbări, dar ca la unele sigure. Taurul vrea un plan de rezervă, deci puteți face o perioadă în paralel, niște lucruri până când trageți concluzia finală. Pentru unii poate veni cu pensionarea, pentru alții poate veni cu decizia de a schimba cariera, pentru alții poate veni și cu divorț, să fiți atenți, tocmai pentru că nu înțelegeți acolo cu energia gemenilor ce se întâmplă, nu știu, să fie interferențe din familia extinsă, frați, surori, să fiți cu băgare de seamă, poate puteți să preveniți totuși. Iar pentru alții dintre voi vine această lună plină cu o încununare a eforturilor voastre de o viață. Unii dintre voi să știți că puteți începe să predați ceva, cursuri, ceva, la ce vă pricepeți voi cel mai mult și o puteți face prin transmisie. Orice ar însemna asta pentru voi. Și mai avem un eveniment foarte important care se petrece în această lună. Marte, guvernatorul Berbecului, renaște. În ultimele 6 luni nu a fost vizibil pe bolta cerească. Asta spune literatura de specialitate când o planetă nu este vizibilă, că renaște în Berbec, în casa voastră a doua. La nivel de resurse financiare, la nivel de stimă de sine, de bani lichizi și de modalitatea prin care îi câștigați voi prin munca voastră. Iată cum întreaga voastră hartă vorbește aici despre o schimbare de carieră sau despre posibilitatea de a face mai mulți bani, de a îndepărta din viața voastră apatia și superficialitatea în cazul în care v-ați confrunta cu asta, sau teama, timiditatea, frica de necunoscut. Acum războinicul luminii activează casa voastră a doua și vă dă o șansă să vă creșteți veniturile, să vă schimbați viața, să vă schimbați serviciul sau modalitatea prin care voi câștigați, să lucrați inteligent și poate mai puțin, sau dacă lucrați foarte mult, să merite pe deplin. Să vedem. Sunt foarte multe schimbări benefice pentru toată lumea în această lună.
Aici aveți elementul de foc. Vedeți, voi nu ați avut dorință, determinare, curaj, aplomb. Sau undeva pe drum s-a pierdut elementul focului și este reactivat de Marte în această lună, acolo în casa banilor. Mai mulți bani sau interesul către această zonă crește din ce în ce mai mult și vă vin idei. Uranus din casa voastră a treia. Idei geniale de a face mai mulți bani, idei neașteptate, colaborări, marketing, publicitate, social media, internet. Poate fi pentru voi în această lună. Să vedem mai departe. Uranus este guvernatorul Vărsătorului, iar Vărsătorul pentru voi este în casa a 12-a. Să înțeleg de ce m-am simțit nemotivat, să înțeleg că poate această lipsa mea de încredere în mine însumi sau însă îmi vine din familia mea, încă din pântecul mamei, este un fel de karmă, de neam, de tipar al familiei mele, de mentalitate pe care am preluat-o, am moștenit-o genetic sau energetic. Și că nu mi-aparține. De acum înainte pot să fiu independent, pot face mai mult de atât. Și avem echilibru la nivelul chakrelor și casa a 6-a, sănătate, în zona sănătății. Poate unii dintre voi lucrați în această ramură, poate unii dintre voi lucrați în medicină sau în această industrie, nici nu știu cum să-i spun, în farma. Poate alții dintre voi aveți un talent care prin artă, prin ceea ce faceți voi, vindecă. Îi vindecă pe alții, le puteți transforma viețile. Pentru alții dintre voi este important să vă uitați la sănătatea voastră psihică, mentală, emoțională, pentru că puteți somatiza prin șocuri, prin surprize în corpul fizic. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre un mentor care vă ajută acum, vă poate împinge de la spate și eliberare emoțională, casa 8-a, fricile voastre. Este o lună în care sau prin care să învățați să eliminați fricile. Aici sunt fricile neamului vostru, pe care voi, din iubire, din loialitate, le-ați preluat și le manifestați în această viață. Nu vreți să săriți mai departe de trunchi, conform proverbului. Vă este teamă, poate și de gura lumii, sau poate ați făcut-o, după cum spuneam, inconștient. Iar în această lună aveți parte de vindecare. Casa 8-a. V-ați achitat datoriile față de neamul vostru. Casa 8-a este subconștientul, iar casa 12-a inconștientul colectiv. Casa umanității. Deci cumva la nivel de generație, așa s-a cam transmis pentru voi și în această lună vă puteți echilibra. Puteți fi sănătoși din toate punctele de vedere și independenți. Și avem cascada, tot o avalanșă emoțională, dar care vorbește despre abundență, care intră și curge ușor în viața voastră, fluxul natural al vieții, după foarte multe lucruri care v-au împovărat. Este din nou eliberare emoțională, pot fi fel și fel de evenimente care apar, care vă activează la nivel emoțional, dar care de fapt vă ajută să vă vindecați și corpul și sufletul. Și peștele, abundență din nou. Avem numărul 34 și 34. Voi contribuiți la nivel de umanitate, să știți foarte puternic, mentalul vostru influențează câmpul de energie și aveți cumva o responsabilitate față de toți ceilalți să vă echilibrați. Pentru că de-aia v-ați născut în semnul peștilor. Peștii sunt ultimul semn din zodiac și au putere și intuiție să facă aceste lucruri. Se multiplică o situație. Sunt posibile colaborări care dintr-o joacă de copii să ia amploare foarte, foarte mare. Este vorba despre o extindere aici și despre garanția că puteți avea o viață sigură și împlinită. Pentru unii simplă, pentru alții mai dinamică, dar împlinită. Aveți un început aici pe care ar fi păcat să-l ratați. În zona relațiilor, 5 de monede, regina de spade și 3 de bâte. În zona planului material, 7 de cupe, cavalerul de cupe și nebunul. Iar în zona planului emoțional, 3 de cupe și regina de cupe. Foarte multe cupe pentru voi. Emoții, emoții. În zona relațiilor, dacă sunteți singuri, v-ați confruntat cu un teribil sentiment de abandon și de singurătate, pentru că prin subconștientul vostru acolo au circulat programe de genul nu merit, cumva nu merit, cumva toată lumea se poartă urât cu mine sau poate nu neapărat
Exact așa, dar ideea de bază este aceeași. Este un sentiment puternic de abandon. Uite, poate fi pe linie paternă, doar mama v-a crescut și voi tot timpul ați așteptat validarea, ați așteptat niște brațe puternice care să vă ajute sau o mână fermă care să vă ghideze. V-a lipsit acest ghidaj și cumva sunteți singuri pentru că nu vă găsiți locul. Începând cu această lună o puteți face, dar munca vă aparține, voi trebuie să identificați acolo cauzele ca să reparați efectele. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici cineva v-a abandonat, a divorțat pentru unii dintre voi și a plecat și voi ați rămas așteptând fără să știți ce să faceți. Aveți aici o emoție puternică, un sentiment puternic de abandon, dar pe care în această lună îl puteți curăța, puteți înțelege că nu sunteți voi de vină, puteți înțelege că oamenii sunt complicați, oamenii sunt diferiți, că de foarte multe ori acționează prin acest sistem nervos care totuși ne ghidează la nivel de subconștient, acolo creierul nouă ne transmite ceea ce știe el cel mai bine și subconștientul ne apără. Experiența noastră de viață a familiei vorbește prin noi și atunci cumva puteți înțelege aceste lucruri, vă puteți reveni sau vă puteți împăca, puteți face niște demersuri pentru a sta de vorbă sau poate aveți parte de o surpriză și cineva vine și stă de vorbă și puteți vindeca relația sau puteți avea parte de o încheiere. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici voi vă simțiți cumva singuri. Dar vă simțiți singuri tot prin prisma experienței voastre de viață și atenție să nu divorțați, atenție cumva că puteți evita aceste lucruri sau a venit vremea să nu vă mai simțiți așa și să puneți totuși niște granițe personale, să învățați să spuneți nu, pentru că voi sacrificați și trăiți foarte mult prin și pentru ceilalți. Aici avem regele de spade și asul de spade. Ce interesant, mai vreau o carte. Și pajul de monede. Cei care sunteți singuri, aici copilăria voastră v-a marcat profund. Și în această lună puteți să vă dați seama că și dacă ați fost răniți, cumva ați acționat, ați avut așteptări de la ceilalți, dar nu ceilalți au fost întotdeauna de vină. Vă puteți vindeca. Este un prim pas către vindecarea voastră și este un prim pas prin care puteți să cunoașteți pe cineva cu care să simțiți și să rezonați la fel, care să vă ajute cumva indirect sau direct să depășiți trauma din copilărie, rana de abandon pe care o aveți. Sau orice altă rană a copilăriei aveți voi acolo, pentru că marea majoritate dintre noi același lucru, da? Toți avem. Pe de altă parte, pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este un sâmbure de speranță, este o discuție serioasă pe care o puteți avea. Nu abandonați lupta, vi se spune unora dintre voi. Încercați să stați de vorbă realist, încet și sigur, pentru că veți câștiga cursa, adică aveți o cursă de parcurs împreună, mai aveți o viață. Nu este momentul în care să vă opriți acum din această relație neapărat pentru unii dintre voi. Se mai poate face ceva. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie acel divorț și să fie aici în discuție chiar și un copil. Însă energia vă spune că oricât de mult ați aștepta, oricât de mult ați lupta voi pentru această relație doar pentru că aveți un copil împreună, pentru unii dintre voi este cam final de drum și vă puteți voi convinge de acest lucru, dar să fiți liniștiți pentru că veți avea prosperitate, nu este ca și când se termină viața, există și viață după divorț. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este vorba despre posibilitatea de a clarifica niște lucruri foarte importante, să înțeleg de ce s-a întâmplat așa și atunci renasc. Și atunci mă pot elibera, pot îndepărta de pe umerii mei această povară a separării prin care eu nu m-am crezut suficient de bun. Profunzime, conștientizare și iubire de sine, concentrare pe mine însumi sau însămi. O energie foarte puternică care spune după cum urmează. Cu cât pătrund mai mult în subconștientul meu și înțeleg că noi toți la nivel de umanitate trăim cam aceeași poveste cu alt nume și cu alt prenume, cu atât mai mult mă iubesc pe mine însumi sau însămi și înțeleg că sunt și parte dintr-un întreg, dar că toate aceste lucruri vin de undeva. Poate nu sunt direct responsabile de ele, dar prin loialitate și iubire față de celălalt am preluat, fără să-mi dau seama, traumele altcuiva.
Poate fi vorba și despre asta. Pentru alții dintre voi este vorba despre acceptare și despre iubire de sine. În această lună, toată lumea la nivel de relații, cu cât vă veți iubi mai mult pe voi înși vă, înțelegându-vă, iertându-vă, dar și acceptând, pentru că acceptarea este primul pas din această poveste, veți excela, veți înflori, veți renaște, renasc relațiile voastre, posibilitatea de a vă împăca cu cineva, inclusiv de a cunoaște pe cineva nou. În zona planului material sunteți confuzi. Poate fi vorba aici despre am alergat după mai mulți iepuri și nu m-a dus niciunul practic către prosperitate. Vedeți? Am mereu oportunități, cumva mă descurc mereu să fac bani, dar niciodată nu sunt într-o zonă foarte stabilă. Încep ceva și poate mă plictisesc sau lucrurile fluctuează. Începând cu această lună, puteți să vă dați seama exact ce vă place, să vă orientați către o meserie, să vă orientați către un drum și să devină povestea asta mai stabilă, pentru că aveți șansa să faceți și foarte mulți bani, să vă meargă și foarte bine. 9 de cupe, asul de cupe. Fabulos, 10 de cupe. Este o lună prin care să știți că apar niște oportunități, eu le spun așa, ele pot fi orice, prin care voi acum să renașteți, prin care voi acum să vă găsiți stabilitatea. Poate fi și vânzarea unui imobil, poate fi abundență, poate fi lucruri de acasă, poate fi extindere la nivel internațional, poate fi absolut orice, poate fi make-up, poate fi sănătate. Zona aceasta a sănătății poate fi orice terapie, poate fi orice are legătură cu zona asta mistică. În tot cazul, este vorba despre împlinirea unei dorințe sau despre faptul că în această lună, hai că mă descurc, uite că o traversez cu bine. Depinde de ce aspirații aveți voi. Poate fi și faptul că prin profesia voastră întâlniți pe cineva foarte puternic sau că prin profesia voastră voi reuși să vă vindecați. Avem aici business și leadership. A venit vremea să vă asumați responsabilitatea, să fiți un om mare, pe de o parte unii dintre voi, sau să începeți un nou business, exact cum am spus, să monetizați talentul vostru mai mult, dar mai organizat, mai calculat, mai pragmatic, mai ordonat. Pentru alții dintre voi este o ocazie de antreprenoriat, cumva celebritate, cumva stabilitate. Sunteți pe cont propriu. Vă eliberați de o karmă, de neam pe zona aceasta financiară. Vă eliberați de un jurământ. În zona emoțională avem 3 de cupe și regina de cupe. Este o lună bună pentru voi în care veți pluti. Vă veți simți bine. La nivel de sănătate aveți grijă doar la bolile sufletului, așa. Dar este o lună de bucurie. Este o lună în care puteți fi înconjurați de prieteni pe care să-i vizitați sau cu care voi să vă vedeți. Sunteți cumva într-un centru al atenției. Regele de cupe. La nivel de relații, vedeți, aici este lupta voastră interioară, pentru că de fapt în jurul vostru voi aveți oameni care vă iubesc, dar sentimentul acela profund al vostru față de voi înșivă este cel care vă macină și această eliberare emoțională vă poate ajuta să vă schimbați viața nu la 180 de grade, nebunul, 360 de grade, să o luați de la început complet, o nouă identitate, o nouă viață. Aici avem 8 de monede prin intermediul profesiei, un partener de afaceri sau partenerul vostru de viață. Întâlniți pe cineva foarte stabil și cumva și viața voastră se echilibrează. Sau soțul, soția. Uite, 9 de monede, este mai stabil, este ca un mentor pentru voi. Aveți colaborări care vă aduc foarte mulți bani. Uite și regina de monede, stabilitate, vă simțiți în elementul vostru. În această lună, v-am spus, cumva veți fi în centrul atenției. Pentru alții dintre voi este vorba despre mama, pentru unii dintre voi despre tata, pentru alții dintre voi despre mama. Cum lucra mama, cum făcea mama ca să aibă totul sub control. Pentru alții dintre voi este o colaborare. Este un mentor aici, cineva care vă ajută și vă deschide ochii. Cum să faceți să fiți mai bine. Aveți toate reginele aproape pe masă. Deci vă lipsește regina de bâte, curajul. Regina de bâte puteți fi voi. Sau aveți nevoie de curaj pentru a ajunge în energia împărătesei aici. Liderul. Venus în această lună vă stoarce, nu energetic, ci fricile. Vi le pune acolo pe tavă și vă spune, n-ai de ce să te temi. Nu reușești pentru că meriți. Totul este psihologie pură. Talismanele.
Unii dintre voi aveți nevoie de schimbare sau sunt drumuri de munte, da, schimbare la nivel de înfățișare sau aveți nevoie de mișcare, de sănătate, să vă echilibrați mai multă. Gata cu drama. Poate aveți aspecte prin leu unii dintre voi sau poate fi vorba despre faptul că nu totul este atât de dramatic pe cât pare. Elementul de surpriză și Uranus aici în foc poate fi, m-am îndrăgostit. Uite, meriți. Vedeți, aici avem 5 de monede care spune nu merit, sunt al nimănui, eu al cui sunt părăsit de toată lumea. Nu este adevărat. Este vorba despre percepția ta. Transformă în perspectivă. Tu așa percepi. Dar aici sunt lucruri bune care vin către tine. Relația cu mama. Focul care vindecă fricile noastre, ne arată calea și are legătură cu familia noastră, cu rădăcinile noastre, unde a început totul. De unde a început totul? Transgenerațional, din neamul nostru, și se pot vindeca și acum în această lună ne putem da seama de ce, cum și către ce ne îndreptăm. Ești minunat. Un glonț, rănile care se pot vindeca. Uite, ați încasat-o, dar v-ați vindecat. Te iubesc, iubire de sine și iubirea cuiva. Care fie vă ajută să vă vindecați, fie poate are legătură cu acest domeniu medical. Credința voastră vă ajută să vă ridicați. Și aici avem eremitul. Căutarea sufletului, înțelegerea. Eremitul merge și după stea, dar mai degrabă aș spune că merge după soare în acest context pentru voi. Calcule, trebuie să faceți ceva la nivel financiar, să fie lucrurile mai stabile, pentru că aveți potențial uriaș. Iubire de sine. S-ar putea unii dintre voi să mâncați compulsiv, atenție, sau să aveți provocări cu glicemia. Pentru alții dintre voi o reușită, o invitație undeva, sunteți invitați undeva și foarte apreciată prezența voastră. Roata destinului, uite surpriza, Uranus și roata destinului. Ceva neașteptat care vă schimbă cumva perspectiva și drumul. Faetonul, progres colosal. Progres colosal. Uite, plexul solar, manipulare. Să nu vă mai lăsați manipulați de credințele voastre. Aceea e o placă care a rulat. Scoateți discul, scoateți vinilul, puneți altul. Pot, merit, reușesc. Și lucrurile se schimbă. O inimă plină. Puteți cunoaște pe cineva care să fie puțin diferit de voi, dar să fie exact ceea ce trebuie pentru o doză de realism. Alții dintre voi faceți niște schițe sau sunteți artiști și puteți avea mai mult succes. Se repară ceva. Creativitatea sau aceasta este o vindecare. Și aici avem focul cosmic. Puteți cunoaște pe cineva dintr-o zodie de foc sau poate voi aveți ascendentul, ceva planete prin semnele de foc care sunt acum importante în aceste tranzite. Pentru alții dintre voi este lacul. Ori locuiți pe lângă un lac, ori este vorba despre emoțiile voastre. A venit vremea să acceptați ceva, să vă maturizați. Nu putem fi toată viața copiii părinților noștri în atitudine, în energie. Putem fi, dar prin sânge, nu așa să le preluăm toate lucrurile. Sau a venit vremea să ne maturizăm. La cel de-al treilea ochi, intuiție. Pluton, retrogradare în Vărsător. Alcalin, atenție la nivel de sănătate. Atenție la ce mâncați. Atenție la alimentație. Aveți nevoie de o dietă alcalină. Să aveți grijă de voi. Știți de ce? Pentru că s-ar putea unii dintre voi să fiți un pic pesimiști, dar și din cauza alimentației, pentru că din stomac pleacă totul. Și stomacul are creier. Eu vă mulțumesc tuturor, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să aveți parte de o lună minunată și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!